Noi ce facem în weekend? Stăm la camion? Nu, tu vii cu mine să ne plimbăm. Haide! Tu, iubire, tu ai spus că mă duci la plimbare, dar nu mi-ai să mă duci pe câmp, pe aici. Ce m-ai adus, la Prășăt sau ce? Eu sunt șofer de camion, nu mă duci pe mine să prășesc aici. Hai, taci, merge odată. Camionul e pe autostradă, nu în centrul orașului. Adevărat? Hai, răbdare. Acolo l-am pus. Frumos castelul. Dar de cascada Niagara, ce ziceți? Ia, iubire, unde suntem aici? Fiji cascada. Da. Mergi pe aici, pac, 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 pac. Și Da. apoi suntem aici. Mergem aici la biserică. Da, și după ce urcăm la castel. Mergem pe aici. Mamă, cât avem. Uite aici? Da, Wow. acolo trebuie să ajungem. Uitați cum arată catedrala prin afară și să vă arăt cum arată prin înăuntru. Am intrat un pic în catedrală. Super tare. Mai ales orca asta. Ia uite, dacă vrei suvenir, ți-o lăsa băieți aici. Ne răslăgim la soare. Am crezut că ajunge la un castel, dar din cât se pare doar porțile castelului. Cred că pe aici se intra la castel, habar n-am. Jali cu tine. Ce persoană? Leit? Oh, cheers! Așa că în weekend nu mai stați la camion, ieșiți la plimbare!